Prăjitura Ileana are un blat delicios cu multă nucă și puțină făină și o cremă specială pe bază de unt ce are o textură plăcută și cremoasă chiar și atunci când este consumată direct de la frigider. Hai să vedem lista de ingrediente. Pentru blat: 10 ouă, o linguriță de oțet, 200 de grame de zahăr, 50 de grame de zahăr vanilat, adică 6 pliculețe, 300 de grame de nucă măcinată fin, un sfert de linguriță de sare, 2 linguri pline de făină și puțin ulei pentru uns. Pentru cremă: 400 de grame de unt cu 82% grăsime, covalac de țară, adică 2 pachete, 125 de grame de zahăr, 25 de grame de zahăr vanilat, adică 3 pliculețe, un praf generos de sare și alte arome după placul vostru. Iar pentru decor, jumătăți de miez de nucă. Preîncălzim cuptorul la 190 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric, alegem un program care dă căldură sus și jos, fără ventilație. Pregătim 2 tăvi de cuptor, tapetate cu hârtie de copt, tăiată astfel încât să fie acoperită doar baza. Blatul trebuie să se lipească de margini la copt ca să iasă fix cât tava. Altfel se strânge și vom obține foi mai mici de o grosime neuniformă. Ungem hârtiile de copt și cu puțin ulei ca să desprindem blaturile mai ușor. Amestecăm nuca măcinată fin cu făina. Scoatem untul cu 82% grăsime, covalac de țară de la frigider și îl lăsăm să ajungă la temperatura camerei cât timp noi lucrăm. Luăm un castron mai mare și altul mai mic și separăm ouăle. Avem grijă să nu scăpăm gălbenuș în albuș. Punem albușurile în castronul mare și gălbenușurile în cel mic. Castronul pentru gălbenușuri trebuie să fie din sticlă, ceramică sau metal, nu din plastic. Peste albușuri adăugăm o linguriță de oțet, un truc care va face bezeaua mai stabilă. Spumăm albușurile până ce capătă foarte mult volum, apoi adăugăm sarea, zahărul în 3-4 porții mici și zahărul vanilat. Când obținem o bezea fermă, lucioasă, cu vârfuri moi, ne oprim. În spuma astfel obținută, încorporăm nuca amestecată cu făină în 3-4 șarje. Luăm puțin din compoziția cu nucă și punem în colțurile tăvii pentru a lipi hârtia de tavă. Se toarnă jumătate din compoziție într-una din tăvi. Se nivelează și se dă la cuptorul preîncălzit pentru aproximativ 12 minute sau până când foaia devine rumenă și frumoasă. Procedăm identic pentru a doua foaie. După ce blaturile s-au răcit puțin, le desprindem de tavă cu un cuțitaș. Împărțim fiecare foaie pe jumătate. Obținem astfel 4 blaturi de prăjitură. Pentru cremă, luăm o oală mică plină doar pe sfert cu apă și o punem pe foc mare. Când aproape că ajunge la punctul de fierbere, dăm focul la minim și punem deasupra castronul cu gălbenușuri. Imediat le omogenizăm împreună cu sare, zahăr și zahăr vanilat. Amestecăm fără oprire până când gălbenușurile devin mult mai consistente și spumoase și putem vedea fundul castronului între mișcările telului. Asta la mine a durat în jur de 8 minute, desigur la voi poate dura ceva mai mult sau mai puțin. Lăsăm spuma de gălbenușuri să se răcească. Când s-a răcit complet, punem peste ea 2 pachete de unt gustos de la Coana Kiva. Mixăm cu un mixer de mână la viteză medie până când totul este omogen. Cine dorește poate adăuga alte arome după gustul propriu, cum ar fi, spre exemplu, esență de rom și de portocală. Acestea merg foarte bine împreună.
Construim prăjitura alternând blaturile cu nucă cu câte o pătrime din cremă. Se împachetează în folie alimentară și se dă la frigider până când prăjitura devine mai fermă. Apoi se poate porționa și decora după plac. Câte o jumătate de miez de nucă mi se pare tocmai potrivit pentru decor. Prăjitura Ileana este moale și delicată, chiar și atunci când este rece. Merge perfect pe platourile de dulciuri pentru sărbători și este delicioasă. Spor la gătit, dragilor!